Вот это вы доверили тоску. Радоваться надо. De ambele părți. Să putem crește și să nu rămânem plegoși și deformulați. Fiecare avem câte un diamant ascuns în creierașul nostru, care prin niște unde electromagnetice putem să-l comprimăm și el să degajeze lumina aia conservată în el. Sistemul e stricat. Dar sistemul de unde pornește? Din cap? Capul e stricat. Peștele putrezește de la cap. Dar cum noi am dat voie că capul să existe așa? Cine o dat voie ca capul să fie corupt? Capul e nemernic, e rău, dar corpul e bun și se iubește pe dânsul. Dar capul umblă într-o parte și stochește și urăște corpul și vrea să-l controleze, dar și vrea să-l calmeze. Cum așa s-o primit? Cum? Credem, o fost. O fost. Avem poze personale. I-am înțeles. Se parte din expoziție. Da. Dar este și mâine. Oh, cool! Noi suntem două fete în echipă. Și fiecare a făcut așa la el în curte, l-a aplicat la mini-grant. Sergiu a câștigat, apropo, unul din, ca să facă casă de un copac la copii. Și căsuță în copac. I-am ascultat. Aici vor să facă tipa case deasupra, cum se numește, deasupra la... Mansardă. Mansardă? Они хотят делать mansardă? Нет, не mansardă? Nu. Eu merg toată, și mai bine merg. Da, nu... O să nu putem. Bună seara! Se aude, nu? Eu mă numesc Marin, o să facem astăzi o mică prezentare de artă video și media din Ucraina. Cu ocazia asta am invitat-o pe Olga, în spatele meu, care pregătește filmul următor care să deruleze. Este artist video și media din Odessa. Я рада вас приветствовать и хочу поблагодарить в первую очередь за тот интерес, который вы проявляете к украинскому искусству. Я рада буду сегодня представить вам, в общем-то, историю развития украинского видеоарта, потому что оно непосредственно все связано вместе с историей Украины.